Hei, salut! Sunt Bob Rădulescu și am pentru voi o întrebare. Vă amintiți melodia Barbie Girl, Life in Plastic, It's Fantastic? Aia era atunci, acum nu mai e Life in Plastic. Acum e despre electricitate, despre mobilitate, despre sustenabilitate electrică. Sunt întrebări la care vreau să găsim răspunsul, dar nu singur. Nu, îl voi avea alături de mine pe profesor doctor inginer Bogdan Varga și tot evenimentul, toată dezbaterea asta la care vă invit se întâmplă sâmbătă, 24 iulie de la 12:30, lângă BT Arena, la standul Auto World Promele.